Salut și bine te regăsesc pe canalul Abundență în Permanență. Acum câteva luni eram chiar în acest loc și îți spuneam: veți putea urmări toți pașii prin care vom transforma acest spațiu gol într-o grădină roditoare și bogată, cu un consum eficient de resurse și energie. Așa că astăzi vreau să-ți arăt ce pași am mai făcut și să-ți spun și ce urmează să facem în continuare. Pentru că povestea acestei grădini este încă la început. Urmărește până la final și vei descoperi o serie de sfaturi practice, utile, despre cum poți umple și tu paturile înălțate, astfel încât să oferi cel mai bun start culturilor tale, chiar dacă nu ai acces la un sol fertil de la bun început. Pentru că da, oricine poate crea sol fertil folosind tehnicile și strategiile potrivite. Însă, înainte de a intra în detalii, vreau să-ți fac un mic update despre ce s-a mai întâmplat între timp și de ce am lipsit în ultima perioadă din mediul online. Pe scurt, iată ce am mai făcut. Am implementat un proiect la scară micro de grădină fără sapă la o prietenă foarte dragă mie din Piatra Neamț. Găsești în descriere linkul către videoclipul în care poți să vezi ce am făcut pas cu pas pentru a te inspira și tu în proiectele tale. Tot la Piatra Neamț am susținut un seminar de introducere în designul de permacultură, unde am discutat despre principalele elemente pe care trebuie să le avem în vedere atunci când proiectăm o proprietate folosind principiile designului de permacultură și cum să lucrăm concret cu fiecare dintre ele. Am inclus în descrierea acestui clip și linkul către un mic extras din acest seminar pe o temă foarte folositoare: succesiunea ecologică, un concept esențial atunci când vrem să înțelegem cum evoluează în mod natural un ecosistem și cum putem noi accelera aceste procese în propriile noastre grădini. Și dacă vrei să participi și tu la un seminar de permacultură, să știi că mă ocup în această perioadă de organizarea unui astfel de eveniment, de data aceasta în Timișoara, pentru luna august. Voi reveni cu mai multe detalii în curând, așa că urmărește canalul, pagina de Facebook și cea de Instagram ca să fii la curent cu toate noutățile pe acest subiect. Și printre toate cele menționate mai sus, am reușit într-un final să găsesc și pământul potrivit pentru a umple paturile înălțate. A fost un pas ce a necesitat multă răbdare și vei afla puțin mai încolo de ce. Așa că hai să îți arăt pas cu pas cum am umplut paturile înălțate, ce materiale am folosit, în ce ordine le-am așezat și de ce am ales această metodă. Așadar, după pregătirea lemnului și instalarea cutiilor pe sol, următorul pas a fost să excavăm aproximativ 10-15 cm de sol din interiorul fiecărei cutii. De ce am făcut acest lucru? Pentru că am vrut să integrez în acest sistem o formă de compostare direct în sol, derivată din binecunoscuta tehnică de compostare Hughes-Kultur. Hughes-Kultur este o metodă dezvoltată și popularizată de Sepp Holzer, expert de renume internațional în regenerarea și proiectarea de ecosisteme sustenabile și abundente. De altfel, videoclipul cu Sepp Holzer, în care prezintă proprietatea sa de la Krameterhof, este cel care a deschis acum 11 ani pasiunea mea pentru permacultură și regenerare. A fost un moment de revelație care a trezit în mine conexiunea cu natura și mi-a schimbat complet modul în care privesc rolul nostru în crearea și îngrijirea ecosistemelor cultivate sustenabile. Așadar, am adunat tot lemnul vechi pe care l-am găsit pe teren, rămas de la proprietarii anteriori, inclusiv bușteni mari pe care i-am spart ca pe lemnele de foc. Am așezat apoi lemnul la baza straturilor. Unele bucăți de lemn erau deja atât de colonizate de fungi încât aveau textura unui burete, iar acest lucru reprezintă un avantaj important în susținerea unei microbiologii benefice în zonele de cultivare. Vă recomand cu drag să lăsați mereu lemn la învechit într-un colț de grădină, să stea în ploaie, în soare, în vânt, în contact cu solul. Va deveni în timp un inoculant valoros pentru orice grădină. Inclusiv tocătura de lemn, dacă o aveți la îndemână, lăsați-o la învechit cel puțin 6 luni, ideal un an, înainte de a o folosi la culturi. Dacă este aplicată proaspătă, poate bloca azotul în sol, ceea ce va avea un efect negativ asupra plantelor. Apoi am mai adunat și niște coceni, crenguțe, materie vegetală uscată, pe care le-am așezat peste lemnul pus la bază.
Acest strat are rolul de a umple golurile dintre bucățile mari de lemn și de a crește diversitatea de materiale care vor susține descompunerea treptată și formarea humusului. După aceea am adăugat pământul, în strat de 20-25 de centimetri. Îți spuneam la începutul clipului că acest pas a necesitat multă răbdare, iar acum o să-ți spun și de ce. Ei bine, a fost nevoie de răbdare pentru că mi-au trebuit câteva luni ca să găsesc un pământ curat, provenit dintr-o zonă nestropită, fără reziduri de pesticide sau îngrășăminte chimice. Da, știu, este un subiect sensibil și știu că mulți oameni, din lipsă de informații transparente, nu sunt conștienți de faptul că toate soluțiile chimice pe care le împrăștie în cantități tot mai mari pe terenurile agricole, nu doar că poluează pânzele freatice și cursurile de apă, ci și persistă în sol ani de zile, afectând profund fertilitatea și productivitatea solurilor. Nu am dorit să aduc nici turbă, deși am avut posibilitatea să o fac. Și asta pentru că aici intervin principiile etice ale designului de permacultură. Acestea ne învață să evaluăm impactul acțiunilor noastre asupra ecosistemelor naturale foarte fragile și extrem de valoroase. Un centimetru de turbă se formează în aproximativ 10-100 de ani în funcție de climă, vegetație și nivelul apei. În România, condițiile de mediu generează o depunere de 1 cm de turbă în aproximativ 30-70 de ani. Este un proces extrem de lent comparativ cu viteza cu care se extrage. Și chiar dacă turbăriile ocupă doar aproximativ 3% din suprafața uscatului global, procent aflat din păcate în scădere accelerată, ele stochează peste 30% din tot carbonul din solurile planetei, adică mai mult decât toate pădurile tropicale la un loc. Cum reușesc asta? Pe scurt, vegetația moare, dar nu se descompune complet din cauza apei stagnante și a lipsei de oxigen. Se formează astfel turba, adică un depozit de materie organică semidescompusă, în care carbonul rămâne încapsulat timp de mii de ani. Aceste ecosisteme se află într-un real pericol de dispariție din cauza exploatării turbei pentru horticultură, energie sau combustibil, desecării și drenării turbăriilor pentru agricultură, pășuni sau construcții și incendiilor și schimbărilor climatice locale care le usucă și eliberează cantități masive de carbon. Gândiți-vă că 1 hectar de turbărie drenată poate trimite anual în atmosferă mai mult carbon decât o pădure tăiată. Tocmai de aceea, turbăriile nu sunt regenerabile la scara noastră de timp. Un singur sac de turbă de 40 de litri pentru flori înseamnă sute de ani de acumulare naturală distrusă în câteva ore. Mai mult, turbăriile adăpostesc o biodiversitate unică, specii rare și endemice, adaptate la condițiile acide, reci și sărace în nutrienți. Plante carnivore, mușchi de turbă, orhidee rare sau licheni unici, dar și animale specializate, cum ar fi broaștele de turbă, insecte rare, păsările de mlaștină. Aceste specii nu pot supraviețui în alte tipuri de habitate. Dacă pierdem turbăriile, le pierdem și pe ele. Și, deși turba este un mediu foarte fertil pentru creșterea plantelor, pentru toate considerentele menționate anterior, te încurajez să o eviți și să utilizezi, în schimb, tehnici și strategii regenerative prin care să creezi fertilitate în sol cu mâinile tale, în armonie cu natura. Aceste tehnici și strategii le folosesc și eu aici în grădină pentru a transforma acest pământ argilos-nisipos într-un sol fertil, capabil să susțină culturi sănătoase și bogate. Ce fac mai exact? Aplic amendamente pentru sol, vermicompost, compost și activ, mulcesc, adică acopăr solul cu materie organică pentru a-i proteja structura și pentru a hrăni viața din el și utilizez un sistem de cultivare no-till, adică fără sapă. Aceste tehnici și strategii au un scop comun, să aducă un surplus de microorganisme benefice în stratul de cultivare și să crească conținutul de materie organică din sol pas cu pas, sezon după sezon. Pentru că doar viața din sol este cea care îți va crea fertilitate, îți va oferi culturi sănătoase, bogate și roditoare.
Mai departe, după ce am adăugat pământul în paturile înălțate, am adăugat câte un sac de 40 de litri de vermicompost în fiecare pat înălțat. Apoi am acoperit cu un strat de fân pentru a păstra umiditatea și pentru a permite microorganismelor din vermicompost să înceapă să migreze treptat în sol. Ce voi face mai departe? Urmează să dau stratul de fân la o parte și să montez sistemul de irigare, iar apoi să adaug câte 3 saci de compost în fiecare pat înălțat. După care voi reașeza fânul deasupra. Știu, este o muncă în plus să dau fânul la o parte și să-l pun înapoi, dar am ales conștient această etapă pentru că până am primit compostul și sistemul de irigare, fânul a păstrat umezeala în sol și a protejat microorganismele valoroase din vermicompostul pe care deja l-am aplicat. De asemenea, vreau să construiesc o serie de arcuri în fiecare pat înălțat, care să servească iarna pe post de mini-seră, mini-solar, să fie acoperite cu folie. În timpul sezonului călduros, vara, să pot să folosesc plasă de umbrire pentru a proteja culturile de temperaturile ridicate, iar toamna vreau să folosesc aceste arcuri pentru a crea un spațiu protejat în care să pot aduce găini, care să curețe și să fertilizeze paturile înălțate pentru următorul sezon de cultivare. Ceea ce se numește în permacultură chicken tractor sau tractorul cu găini, nu știu exact cum ar fi cea mai potrivită formulare în română, însă aceasta este o tehnică foarte deosebită prin care folosim elemente naturale, găinile, le punem să își îndeplinească funcții firești, acelea de a scurma, de a ciuguli, de a mânca larvele de dăunători și astfel să ne ajute să pregătim zonele de cultivare cu puțin efort și foarte eficient. Și înainte să închei acest material, vreau să-ți mai spun că am ales un sistem de irigare cu totul special, pe cât de străvechi, pe atât de eficient, despre care abia aștept să-ți vorbesc în următorul videoclip. Vei vedea acolo cât de simplu îl instalez, cât de curat și natural este acest sistem și vei afla și toate detaliile despre eficiența și beneficiile pe care le aduce în grădină. Iar în încheiere vreau să-ți las un gând asupra căruia cred că merită să reflectezi. Recuperarea unui sol degradat nu se face peste noapte. Bill Mollison spune în manualul său de permacultură că majoritatea grădinarilor și fermierilor ce au ales să creeze sisteme sustenabile ce îngrijesc solul au acordat cel puțin 3-4 ani pentru a construi o grădină funcțională. În timp ce pentru reabilitarea unor soluri profund degradate pot fi necesari chiar și 5 până la 15 ani. Aceste perioade se referă la refacerea structurii fizice a solului și la dezvoltarea unor sisteme biologice adecvate. Iar acolo unde solul a fost afectat de poluare chimică, procesele de vindecare sunt și mai lungi. Gândiți-vă că în liveziile sau plantațiile în care s-au utilizat intensiv biocide și fertilizatori sintetici pe bază de arsenic, săruri de cupru, dioxine, chiar și după 18-20 de ani de la oprirea utilizării acestor substanțe, în ouăle găinilor păscute în acele spații s-au regăsit niveluri periculoase de toxine. Tocmai de aceea, fiecare pas înspre regenerare pe care îl facem astăzi contează cu adevărat pe termen lung. Așadar, rămâi aproape de canal, abonează-te și activează notificările dacă nu ai făcut-o deja, urmărește și pagina de Facebook și canalul de Instagram pentru a fi la curent cu tot ceea ce fac. Și dacă ți-a plăcut acest material și ai găsit în el informații folositoare, împărtășește-l și cu alți oameni să le fie și lor de folos. Până data viitoare, îți doresc spor în toate și toate cele bune!